Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vă prezint o rețetă de borș de cocoș cu tăiței de casă. Pentru preparare ne trebuie 1 kg de carne de cocoș cu os, 3 cepe medii tocate, 400 de grame de roșii tocate, 500 de ml de borș, o bucată de rădăcină de țelină cu bulețe, o bucată de rădăcină de pătrunjel cu bulețe, 2 morcovi tocați cu bulețe, un ardei gras galben tocat cu bulețe, tăiței de casă. Pentru rețeta de tăiței de casă aveți link în descriere. O legătură de leuștean sau o lingură de leuștean uscat, piper și sare după gust. Am pus pe foc 2 litri cu apă și acum vom pune carne. O lăsăm la fiert. Vedem că a început să apară spuma, o îndepărtăm mereu până ce nu mai apare. Când nu se mai formează spumă, acoperim oala cu capac, dăm focul mic și lăsăm să fiarbă până ce carnea este aproape gata. După o oră, carnea este aproape fiartă, așa că punem legumele. Amestecăm puțin. Punem și sare. Mai lăsăm să fiarbă încă 20 de minute acoperit. După cele 20 de minute, adăugăm roșiile tocate. Amestecăm și mai lăsăm cam 15 minute. Nu mai acoperim oala. După aceea punem borșul. Amestecăm. Adăugăm și puțin piper proaspăt măcinat. Și sare dacă mai este cazul. Amestecăm și mai lăsăm 10 minute. După cele 10 minute punem tăiței. Amestecăm și lăsăm până ce aceștia fierb. Cam 10 minute. După ce tăiței au fiert, stingem focul, adăugăm leușteanul, amestecăm. Acoperim oala cu capac și lăsăm 10-15 minute să se răcorească, apoi putem servi.
Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!